Hei, salutare! Este 15 ianuarie, deja a început aventura cu camperul, evident. Sunt în drum spre CMT Stuttgart. Mai am ceva kilometri, destul de mulți până la Stuttgart. Drumul până acum a fost perfect, niciun pic de zăpadă pe drum, s-a mers foarte bine. Inclusiv pe Valea Oltului a fost, nu știu, cred că n-am mai văzut așa liber sau n-am mai prins eu așa liber de foarte, foarte mulți ani. Ceea ce este ok. CMT Stuttgart va începe sâmbătă în data de 17, dar eu merg mai devreme pentru că vor fi niște conferințe de presă și încercăm să aducem cât mai multe informații despre industria de caravaning din Europa. CMT Stuttgart, după cum știți, o parte dintre voi, este cel mai mare târg de turism din Europa. Dar evident că în cele 10-11 hale de acolo vor fi undeva la 5-6 hale pline cu rulote și autorulote. Să vedem dacă există noutăți. Am văzut că cei de la Affinity Park au anunțat 2 noutăți. Sunt curios să vedem cu ce vin. Anul ăsta împlinesc 7 ani de când am dezvoltat canalul de YouTube, așa că anul acesta undeva, încă nu știu când, voi organiza o întâlnire cu cei care doresc să participe, să sărbătorim cei 7 ani de acasă, îi zic eu așa, cei 7 ani din industria de caravaning și de canal de YouTube, de informații pe care încerc să le aduc către voi, urmăritorii mei. Sperăm să avem informații inclusiv despre festivalul pe care îl vom organiza în perioada 28 mai-1 iunie la Acriș, lângă Vama Buzăului. Deja suntem în pregătirea și acelui eveniment. Voi reveni cu toate informațiile. Eu sper că va fi un an interesant în zona asta. Vreau să mulțumesc pe această cale Marianei și lui Florin de la Arad, care m-au găzduit pentru o noapte în curtea lor. Am putut să mă odihnesc ok, am stat în siguranță, am conectat camperul la curent, deci totul a fost foarte, foarte ok. Vremea aici este cu plus, minus 4 grade, au fost prin Ungaria, dar drumul foarte bun. După cum vedeți, drumul este perfect curat. Nu am prins nici polei, nici zăpadă. Este foarte ok. Se circulă în condiții foarte bune, chiar dacă este iarnă, este mijlocul lui ianuarie și, după cum vedeți, stânga-dreapta zăpadă, pe șosea se circulă foarte, foarte bine. Evident că, la un moment dat, mai există mâzgă și, cum vedeți și pe parbriz, și camperul nu e chiar atât de curat, dar asta este vremea. Astea sunt condițiile de iarnă. Se circulă. Important este că se circulă bine și nu există polei, nu există zăpadă. Asfaltul, șoselele sunt dezăpezite. Am prins și o porțiune destul de mare de ceață. Eu, în general, am un stil de mers slow travel. După cum ați văzut și la foarte multe din postările mele, am hashtagul slow travel. Eu merg în general 90-100, pe autostradă cam media este de 100. Când este cazul, mai merg cu 110, foarte rar, pentru că eu nu vreau să merg rapid, vreau să admir peisajul, să merg safe. În plus de asta,
Eu mai am o chestie pentru siguranța camperului. Unul din motive este acesta. Dacă vedeți, pe acest parbriz este lovitura unei pietre și credeți-mă că la un moment dat contează foarte mult impactul dacă este la 130 la oră sau dacă este la 90 la oră. Adică la 90 la oră impactul cu o pietricică, impactul parbrizului cu o pietricică este altul față de dacă mergem cu 130 la oră. Și asta o știe toată lumea. E fizică simplă, nu e nimic complicat. Din acest motiv eu merg legal. De exemplu, pe cei care mergeți prin Germania, prin Austria, știți că sunt foarte multe porțiuni limitate la 80 la oră sau la 100 la oră. Adică chiar dacă este autostradă, să ne adaptăm la condițiile care sunt pe autostrăzile din țările din vest. Ce vreau să vă mai spun, foarte important, mă țin de mult timp să vă spun aceste informații. Eu merg în general la târgurile astea de rulote și autorulote, la expozițiile astea, fie că e România, fie că e în Germania, în Bulgaria sau chiar în UK, merg și încerc să fac aceste prezentări. Dar atenție, mare atenție, eu doar vi le prezint. Eu nu sunt specialist, adică eu nu mă pricep la detalii, eu nu le desfac. Un service care lucrează cu ele, care le desface, care montează pe ele și așa mai departe, acei oameni sunt abilitați să vă dea verdicte, de exemplu, că sunteți dintre dumneavoastră care la un moment dat m-ați întrebat sau mi-ați spus să vă dau să trag niște concluzii. Eu nu pot să trag concluzii, da? Să ne înțelegem. Eu doar intru și vă prezint niște rulote, autorulote, niște accesorii pentru rulote și autorulote. De ce? Pentru că foarte mulți dintre dumneavoastră poate nu aveți posibilitatea să ajungeți la aceste târguri din diferite motive, că nu aveți timp, că e departe, că nu contează. Important este că eu sunt aici, vin aici, tocmai pentru a vă arăta aceste modele, noutăți. Eu nu comentez că sunt scumpe, că sunt ieftine, că primesc tot felul de mesaje pe canalul de YouTube, că e scump, că e ok, foarte bine. Nu comentez treaba asta. Fiecare decide dacă e scumpă sau ieftină. Eu nu comentez despre prețuri. Din acest motiv, dacă vedeți în filmările mele, eu vă arăt inclusiv fișa tehnică, cu prețul, cu tot ce caracteristici și așa mai departe. Evident că cei care veți dori să cumpărați, să spunem din Germania, trebuie să țineți cont de faptul că la aceste expoziții prețurile sunt afișate cu TVA-ul din Germania, care, atenție, este 19% față de 21% din România. Deci, cam astea sunt informațiile. Eu, repet, nu vreau să trag concluzii, să spun că acea autorulotă este wow, cealaltă autorulotă sau așa este foarte slabă. Nu fac treaba asta. Concluziile le trageți voi. Evident, dacă vă interesează un model aparte, puteți căuta dacă sunt dealeri în România, dacă nu, prin Bulgaria sau în Ungaria sau vă faceți timp și ajungeți la unul din aceste târguri. Este foarte important să le vedeți pe viu dacă vă doriți un brand anume, să spun așa. Pentru că contează foarte mult touch-ul. În momentul în care te-ai urcat și ai pus tu mâna acolo ia uite, camionul ăsta mă depășește. Foarte bine, eu merg legal, merg, cum am spus, low travel, nu fac, nu știu, nu vreau să ajung nu știu când, un polonez, foarte bine, să meargă, este treaba lui, merge cu cât consideră, eu merg cu cât cred. Evident, nu merg camel cu 80 la oră pe autostradă.
Bun, să revenim. Repet, nu vă așteptați de la mine să dau verdicte sau să trag concluzii. Concluziile vă aparțin dumneavoastră. Mergem și noi cu 60 pentru că, uitați, pe autostradă e limitare la 60 la oră. Asta este, ne conformăm și mergem cu 60 la oră. Suntem în Germania, am ajuns în Germania, mai avem puțin până la câteva sute de kilometri, cât 364 de kilometri până la Messe Stuttgart. Vremea este frumoasă, este soare, e plăcut. Asfaltul, cum v-am mai spus, este uscat. E perfect. Abia aștept să ajung la CMT Stuttgart. Am ajuns la CMT Stuttgart, la Messe Stuttgart. Acum mergem să ne campăm și să sărim repede într-o bere, două, că doar am venit în Germania, nu? să ne hidratăm. După 2 zile de condus, o noapte de dormit, după 1700 de kilometri, într-un final suntem aici la Messe Stuttgart și de zilele următoare vom intra să începem să facem, aici este linia de Morello, după cum vedeți. Morello. Toate brandurile sunt prezente aici. Hale 3. Ok, haideți să căutăm. Uitați și ăsta ce interesant este camperul ăsta. Asta e un Imog. Ăsta din față este un Dembel, este un super camper produs în Ungaria. Iarăși avem aici Concord. Asta e linia de Concord. Da. Fain. Mă bucur că am putut reuși să ajung din nou la CMT Stuttgart. Mulțumesc tuturor celor care mă susțineți. Haideți să căutăm un loc unde să putem parca pe perioada evenimentului. Nu uitați, ne vedem mai încolo.